Cuvântul Domnului din 1 Corinteni, capitolul 13. Chiar dacă aș vorbi în limbi omenești și îngerești și n-aș avea dragoste, sunt o aramă sunătoare sau un chimbal zângănitor. Și chiar dacă aș avea darul prorociei și aș cunoaște toate tainele și toată știința, chiar dacă aș avea toată credința, așa încât să mut și munții, și n-aș avea dragoste, nu sunt nimic. Și chiar dacă mi-aș împărți toată averea pentru hrana săracilor, chiar dacă mi-aș da trupul să fie ars și n-aș avea dragoste, nu folosește la nimic. Dragostea este îndelung răbdătoare, este plină de bunătate, dragostea nu pismuiește, dragostea nu se laudă, nu se umflă de mândrie, nu se poartă necuvincios, nu caută folosul său, nu se mânie, nu se gândește la rău. Nu se bucură de nelegiuire, ci se bucură de adevăr. Acopere totul, crede totul, nădăjduiește totul, sufere totul. Dragostea nu va pieri niciodată. Prorociile se vor sfârși, limbile vor înceta, cunoștința va avea sfârșit, căci cunoaștem în parte și prorocim în parte. Dar când va veni ce este desăvârșit, acest în parte se va sfârși. Când eram copil, vorbeam ca un copil, simțeam ca un copil, gândeam ca un copil. Când m-am făcut om mare, am lepădat ce era copilăresc. Acum vedem ca într-o oglindă în chip întunecos, dar atunci vom vedea față în față. Acum cunosc în parte, dar atunci voi cunoaște deplin, așa cum am fost și eu cunoscut pe deplin. Acum dar rămân acestea trei: credința, nădejdea și dragostea. Dar cea mai mare dintre ele este dragostea. Amin. Capitolul dragostei din Corinteni 13 este încadrat de controversa vorbirii în limbi în capitolul 12 și în capitolul 14. Și chiar așa începe capitolul iubirii, capitolul dragostei din Corinteni 13. Chiar dacă aș vorbi în limbi omenești sau îngerești și n-aș avea dragoste, sunt o aramă sunătoare sau un chimbal zângănitor. Fără dragoste nu folosește nimic, nici credința, nici știința, nici toate celelalte lucruri bune pe care le-aș putea avea. Fără dragoste sunt zadarnice. De ce? Pentru că dragostea este cel mai mare dar și cel mai mare har pe care îl putem primi de la Dumnezeu. Dragostea este și prima roadă a Duhului Sfânt, conform cu Galateni, capitolul 5. Dragostea creștină se caracterizează prin aceste 15 caracteristici pe care fiecare credincios trebuie să le urmărească, să le dezvolte, să le aibă din belșug în viața lui. Noi, credincioșii, spunem că avem iubire și împărtășim aceste caracteristici, dar suntem conștienți că ele nu sunt în cantitate suficientă în viața noastră. Avem nevoie de mai multă răbdare, avem nevoie de mai multă bunătate, avem nevoie de mai mult adevăr, de mai multă jertfă de sine, de mai multă stare neegoistă și neclevetitoare și nemândră și așa mai departe. Dragostea poate să crească mult în viața noastră și până când vom ajunge să avem o dragoste ca a Domnului Isus, e cale lungă. Doamne, învrednicește-ne să fim plini de dragoste. Dragostea este pusă în contextul îlcevilor și neînțelegerilor și dezordinii din Corint, unde frații se lăudau cu darurile spirituale, dar în același timp erau și mândri, erau și asupritori, erau și cu aere de superioritate unii față de ceilalți. Și Pavel trebuie să pună la punct aceste stări de lucruri negative, vorbind despre buna rânduială care trebuie să domnească în biserică, de faptul că darurile care făceau obiectul controversei, vorbirea în limbi și minunile, nici nu sunt cele mai importante daruri, sunt darurile de la urmă. Cele mai importante daruri sunt darurile profeției, a vorbirii despre înțelepciune, despre cunoștință, darul credinței și apoi sunt cele miraculoase și cele cu privire la limbi.
Duhul Sfânt ne-a făcut una în trupul lui Hristos și se spune în 1 Corinteni 12:13, noi toți în adevăr am fost botezați de un singur Duh, ca să alcătuim un singur trup, fie iudei, fie greci, fie robi, fie slobozi, și toți am fost adăpați dintr-un singur Duh. Este una dintre puținele referiri biblice explicite că am fost botezați de Duhul Sfânt. Domnul Iisus le spusese ucenicilor înainte de înălțare, în Faptele 1, să rămână în cetate, că voi veți primi o putere de sus când veți fi botezați cu Duhul Sfânt. Botezul cu Duhul Sfânt înseamnă acceptarea omului ca membru în biserică. De aceea spune aici că am fost botezați de un singur Duh, ca să alcătuim un singur trup. Noi suntem botezați de Duhul Sfânt ca să devenim membri ai bisericii, membri vii, născuți din nou, pe baza credinței în Hristos. Primirea Duhului Sfânt, lucrarea Duhului Sfânt se realizează în viața omului pe baza credinței în Hristos. Credința în Hristos este cauza primirii Duhului Sfânt. Și de aceea trebuie să rămânem lângă cuvintele Sfintelor Scripturi. Apostolul Pavel trebuie să reglementeze în biserica din Corint aceste neînțelegeri și aceste atitudini neprincipiale și neproductive care duceau la dezbinare, care duceau la gâlceavă și lipsă de ordine. În biserică totul trebuie făcut frumos, serios, cu rânduială, chiar și vorbirea în limbi, dacă nu este o manifestare ziditoare și nu este cine să tălmăcească limbile, mai bine să nu se petreacă în public. În public, în biserică, Pavel spune să vorbesc mai degrabă 5 cuvinte înțelese decât 10.000 de cuvinte în altă limbă. Spre zidirea poporului, spre edificare, spre înălțare, spre mângâiere și spre ajutorare sufletească. De aceea trebuie să fim înțelepți și să luăm aminte la cuvântul lui Dumnezeu. Pavel și în Corinteni 13 și în Corinteni 14 ne avertizează să nu fim copii, să nu rămânem la stadiul copilăresc în ce privește credința, ci să fim la minte oameni mari și să judecăm lucrurile într-un mod duhovnicesc, cu înțelepciune, cu cumpătare, cu seriozitate și cu reținere de a fi cumva nepotriviți în comportament. Dumnezeu să ne dea dragostea care rămâne și care depășește toate celelalte. Acum rămân, spune cuvântul, acestea 3, credința, nădejdea și dragostea, dar cea mai mare dintre ele este dragostea. Amin.